Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have it doused, not what I'm about. Have your f***ing clout, it be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f*** with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou clip. Vreau să vă prezint astăzi o bijuterie de mașină. Ce am făcut noi la această mașină? Am protejat-o complet. Toată mașina a fost înfoliată cu folie de protecție PPF cu autoregenerare. O să vă las și niște imagini exact din timpul colantării. Mașina este nouă, este varianta diesel electric. O superbitate de mașină. Clientul a optat pentru cea mai bună folie cu, v-am spus, cu autoregenerare. Este înfoliată toată mașina, absolut toată. O să facem și un 360 afară. Nu știu dacă vedeți foarte, foarte bine. O să vă arăt acum pe unde este băgată folia, cât este dusă în interior, stopurile, absolut toată, toată, toată. Haideți să vă arăt. Deci este în interior destul de mult ca să protejeze foarte, foarte bine. Mânerele au fost demontate, știți, după aici, în partea de interior, în scoica asta mereu se zgârie. Plafonul protejat și el. Vedeți, asta înseamnă o folie foarte, foarte bună și clară. Nu ia absolut deloc din perla mașinii. Această folie, ba mai mult, îi oferă un luciu deosebit, pe lângă faptul că este și hidrofob. Nu va sta apa absolut deloc pe ea. Îi oferă și un luciu și nu îi ia deloc din perlă. O să vedeți și afară că nu a fost afectată perla mașinii. Haideți să vă arăt puțin și interiorul. Este spectaculos cum arată cu aceste ecrane. Vedeți, clientul a lăsat folia de fabrică. În viitor o să-i schimbăm această folie. Deja am comandat pentru tot ecranul de folie pretăiată va fi. Să nu punem cutter-ul cumva pe aici pe margine, că se duce display-ul. Vă spuneam, mașina este și electrică. Diesel, aici are indicatorul de baterie, iar acolo indicatorul de combustibil. Mult mai finisată față de modelul anterior, mult mai tehnologizată, să-i spunem. Altfel, butoanele la atingere, celălalt model parcă era ce clasul ăla din 2008-2009. Nu uitați să-mi lăsați în comentarii acolo ce părere aveți despre această mașină și cum a ieșit ea cu folie. Să ne spuneți părerea voastră, pentru că pentru noi contează foarte mult și chiar ținem cont de fiecare mesaj. Foarte, foarte mișto cu sistemul ăsta electric. Dacă o accelerezi așa lin,
nici nu pornește. Chiar sunt curios până la ce viteză. Și plecăm ușor. Încă nu a pornit motorul termic. 20. Dacă nu ești un vitezoman, ai treabă cu ea prin București. Acum a pornit. Haideți să-i facem și un 360. Vedeți, această folie nu a luat niciun pic din perla mașinii. Ba din contră, mie mi se pare că lucește mult mai tare, se vede mult mai bine. Mașina oricum este superbă, dar dacă tot o ai superb așa, trebuie să o și protejezi, pentru că ați văzut, o ușă în parcare, o cheie de invidie, pietricelele din trafic și multe alte probleme care apar. Dragi prieteni, cam asta a fost și cu acest vlog de prezentare a foliei de protecție și a noului Mercedes GLE. Nu uitați să-mi lăsați în comentarii acolo ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, ce vreți să mai facem, ce să filmăm, pentru că ținem cont de părerea dumneavoastră. Eu sunt Andrei, până data viitoare vă doresc numai bine! Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's fast.